Falun Dafa. Jiang Zemin a fost un important om politic chinez, care a deținut funcția de secretar general al Partidului Comunist Chinez între 1989 și 2002 și pe cea de președinte al Republicii Populare Chineze între 1993 și 2003. El s-a născut pe 17 august 1926 în Yanzhou, provincia Jiangsu, China. Jiang Zemin a urcat pe scena politică în timpul erei reformelor economice și de deschidere inițiate de Deng Xiaoping în anii 80. El a devenit unul dintre cei mai influenți lideri din China și a jucat un rol important în transformarea economică a țării. Sub conducerea sa, statul chinez a adoptat politici economice orientate către piață și a înregistrat o creștere economică semnificativă. Jiang Zemin a promovat, de asemenea, politica de 3 reprezentări, care a fost încorporată în Constituția Partidului Comunist Chinez în 2002. Această politică a deschis calea pentru membrii înstăriți și antreprenorii privați să se alăture partidului, consolidând astfel baza de sprijin a partidului în societatea chineză. În timpul mandatului său, Jiang Zemin a fost responsabil pentru revenirea Hong Kongului sub suveranitatea chineză în anul 1997 și a Macaoului în anul 1999, după încheierea perioadei de administrare de către Marea Britanie și Portugalia. De asemenea, sub conducerea sa, a devenit membru a Organizației Mondiale a Comerțului în anul 2001. După ce și-a încheiat mandatul de președinte în anul 2003, Jiang Zemin și-a păstrat o influență semnificativă în viața politică chineză. Cu toate acestea, odată cu trecerea timpului, influența sa s-a diminuat și a cedat locului noilor lideri chinezi, cum ar fi Hu Jintao și Xi Jinping. Jiang Zemin a părăsit biroul politic al Partidului Comunist Chinez în 2004 și apoi Comisia Militară Centrală în 2005. V-am prezentat până acum cum a arătat cariera unui dictator comunist, văzută din exterior, de către oamenii altor state. Însă, foarte puțin cunosc adevăratele acte de teroare, pe care le-a făcut poporului său și care, cu toate că el nu mai este implicat acum în viața politică și de conducere, aceste acte de o gravitate nemai văzută continuă și în prezent, unde mii de oameni sunt chinuiți și persecutați, cu brutalitate pentru practicarea de exerciții de meditație și învățături morale, pentru trup și minte, numită Falun Dafa. Falun Dafa mai este cunoscută și sub numele de Falun Gong și este o practică spirituală și filosofică fondată în anul 1992 de către Li Hongzhi în China. Aderenții Falun Dafa urmează principii de bază, cum ar fi adevărul, compasiunea și toleranța, și se integrează în exerciții de meditație și învățături morale pentru a îmbunătăți atât corpul, cât și mintea. Practica este bazată pe ideea de cultivare spirituală și autoperfecționare, cu un accent deosebit pus pe dezvoltarea virtuților și îmbunătățirea caracterului moral. În centrul învățăturilor Falun Dafa se află concepte precum karma, reîncarnare și evoluție spirituală. Prezentată în luna mai în anul 1992 în public, Falun Dafa a fost foarte apreciată, datorită efectelor sale benefice pentru corp și minte, și a avut un impact de proporții pentru societate. În numai câțiva ani, 2 din 10 chinezi practicau aceste exerciții. Odată cu amploarea care a luat-o această tehnică, au crescut și beneficiile pentru sănătate asupra populației, care au fost confirmate și recunoscute chiar și de guvernul chinez. Datorită acestei tehnici de exerciții, s-a făcut o economie colosală la fondul de sănătate, pentru că multe persoane nu au mai avut nevoie de tratamente sau prescripții medicale. Datorită faptului că societatea a aderat în masă la Falun Dafa, s-a ajuns la un număr foarte mare de practicanți și era în continuă creștere, depășind chiar numărul membrilor Partidului Comunist, ceea ce a băgat în panică partidul și au declarat această tehnică non grata. Astfel că în anul 1999, regimul comunist chinez a considerat practica Falun Dafa este o amenințare politică și a lansat o campanie de persecuție împotriva tuturor celor care au aderat la ea. Practicanții Falun Dafa au fost supuși detențiilor, torturii, închisorii și altor forme agresive de represiune, iar practica în sine a fost interzisă în tot statul chinez. Falun Dafa a atras atenția organizațiilor internaționale și au fost vehement criticate metodele brutale aplicate de statul chinez împotriva practicanților și de nerespectare a drepturilor omului. În declarațiile oficiale ale guvernului chinez, s-a afirmat că Falun Dafa reprezintă o amenințare pentru stabilitatea socială și siguranța națională.
De asemenea, s-a susținut că practica a devenit o organizație tip sectă și că liderul său, Li Hongzhi, a dobândit un control excesiv asupra practicanților. Cu toate acestea, criticii regimului chinez consideră că interzicerea Falun Dafa a fost motivată de frica guvernului. Pentru puterea și popularitatea pe care o câștigase practica în rândul cetățenilor chinezi. Practicanții Falun Dafa s-au mobilizat în număr mare, iar guvernul a văzut această mobilizare independentă ca pe o amenințare la adresa autorității sale. De-a lungul campaniei de persecuție împotriva Falun Dafa, practicanții au fost supuși detențiilor arbitrare, torturii, închisorii și altor forme agresive de represiune. Regimul chinez a susținut că interzicerea practicii și persecuția practicanților sunt justificate de aspecte de securitate și stabilitate socială. Astfel a fost înființată o agenție a terorii numită Biroul 610, identic cu cel din timpul nazismului, Gestapo, care se ocupa numai cu terorizarea populației. Biroul 610, cunoscut și sub numele de Biroul de Coordonare a Controlului Stabilității, a fost o agenție extrajudiciară creată în China în anul 1999, cu scopul de a coordona și a intensifica campania de persecuție împotriva Falun Gong, Falun Dafa și a practicanților săi. Numele Biroul 610 provine de la data înființării sale, adică 10 iunie 1999. Biroul 610 a fost direct subordonat Partidului Comunist Chinez, PCC, și a avut puteri extraordinare în ceea ce privește supravegherea, anchetarea, detenția și torturarea practicanților Falun Gong. Acesta a funcționat în afara sistemului judiciar. Normal și a avut ca prerogative ignorarea și anularea drepturilor legale și constituționale ale practicanților Falun Gong. Practicile și acțiunile biroului 610 erau brutale, extrem de agresive și desfășurate în secret. Agenții acestui birou, împreună cu forțele de poliție și alte instituții de securitate ale statului, au fost implicați în arestări ilegale, detenții arbitrare, tortură, abuzuri psihologice și fizice și multe alte încălcări grave ale drepturilor omului, îndreptate împotriva practicanților Falun Gong. Cu toate acestea, în ultimii ani, există rapoarte conform cărora biroul 610 a fost dizolvat sau înlocuit cu alte agenții, cu practici similare. Cu toate acestea, persecuția împotriva practicanților Falun Gong în China continuă sub alte forme și în cadrul altor structuri de aplicare a legii, dar tot bazate pe brutalitate. Persecuția practicanților Falun Dafa, Falun Gong în China, a avut o serie de cazuri grave de abuzuri fizice, psihice și de încălcare a drepturilor omului. În urma interzicerii practicării acesteia și declanșării campaniei de persecuție în anul 1999, s-au raportat numeroase incidente de detenție abuzivă, de tortură extrem de dură și chiar decese în rândul practicanților. Mii de practicanți Falun Dafa au fost arestați și închiși fără nicio bază legală. Aceștia au fost ținuți în centre de detenție secrete, în închisori sau în alte centre de reeducare, prin muncă forțată. Practicanții Falun Dafa au fost supuși la tortură fizică și psihologică pe timpul detenției. Aceste tratamente erau bazate pe bătăi, șocuri electrice aplicate în special pe zonele genitale, privare de somn, suspendări în aer cu mâinile legate la spate, alimentație forțată și alte forme de abuz fizic și psihic. Au fost raportate acuzații că practicanților Falun Dafa li s-au efectuat experimente medicale forțate, inclusiv prelevarea de organe fără consimțământul lor. Aceste acuzații de trafic de organe au generat preocupări importante la nivel internațional. Există rapoarte despre practicanți Falun Dafa, care au murit în închisori și centre de detenție din cauza torturii, neglijenței medicale și a malnutriției. Practicanții Falun Dafa se confruntă și acum cu cenzură și restricții severe a libertății de exprimare și de informare în China. Materialele legate de Falun Dafa sunt cenzurate și difuzarea informațiilor despre practică este suprimată. Un caz emblematic de persecuție asupra practicanților Falun Dafa este cel al lui Sun Yi, o femeie din China care a fost supusă detenției și practicilor de torturare, din cauza credinței sale în Falun Gong. În anul 2000, Sun Yi a fost arestată și închisă într-un centru de detenție din orașul ei natal. Acolo, ea a fost supusă unor condiții grele de detenție, de înfometare, asociate cu bătăi brutale și tortură psihologică. Autoritățile au încercat să o determine, să renunțe la credința sa în Falun Gong, prin aplicarea de metode brutale.
Suni a relatat că a fost bătută brutal de către gardieni și forțată să stea în anumite poziții extrem de dificile și dureroase timp îndelungat. Ea a fost supusă la șocuri electrice pe toată suprafața corpului și a fost suspendată în aer cu mâinile legate în spate. De asemenea, a fost supusă la înfometare și deshidratare și i-a fost interzis accesul la asistență medicală adecvată. În ciuda tratamentului său inuman, Suni a rămas hotărâtă să-și păstreze credința și să practice în continuare exercițiile Falun Dafa. După aproximativ un an de detenție, Suni a fost eliberată, dar persecuția și hărțuirea încă continuă. Ea și familia ei sunt supravegheați îndeaproape și intimidați de autorități, iar accesul la libertatea de exprimare și a drepturilor de bază au fost restrânse în mod constant. Cazul lui Suni ilustrează metodele de brutalitate și încălcările grave ale drepturilor omului la care sunt supuși practicanții Falun Dafa în China. Există foarte mulți alți practicanți care au trăit experiențe similare de detenție, tortură și persecuție din cauza credinței lor. Un alt caz de persecuție a practicanților Falun Dafa este cel al lui Zhanik Suelian, un tânăr care a suferit abuzuri extrem de grave din cauza practicării și credinței în Falun Dafa. Zhanik Suelian a fost arestat în anul 2003 pentru că practica Falun Gong și a fost închis într-un centru de detenție din orașul său natal. Acolo, el a fost supus la bătăi violente, la tortură fizică și psihologică și la acte de tratamente inumane. Autoritățile l-au obligat să stea ore întregi în anumite poziții incomode și extrem de dureroase, sub ploaia de lovituri aplicate cu mâinile, picioarele sau cu obiecte contundente și utilizarea de șocuri electrice pe toată suprafața corpului, inclusiv pe organele genitale. El a fost de asemenea suspendat în aer cu brațele legate la spate, sau suspendat de picioare cu capul în jos, a fost supus la stări de insomnie forțată, la foamete și însetare. Pe parcursul detenției sale, Zhanik Suelian a suferit multiple răni, traume fizice și psihologice. Acesta a fost nevoit să supraviețuiască în condiții de sănătate insalubre și inumane, într-un mediu plin de abuzuri și violență extremă. După aproximativ 2 ani de detenție, Zhan a fost eliberat, dar persecuția și hărțuirea lui și a familiei au continuat. El este ținut sub supraveghere permanentă de către autorități și a fost și este în continuare amenințat și intimidat în mod repetat. Drepturile sale de bază, de libertate de exprimare și libertate de practică religioasă, au fost îngrădite în mod constant. După scoaterea în afara legii a practicii Falun Dafa, guvernul chinez s-a trezit cu închisorile suprapline cu practicanți arestați. Aceasta era o problemă foarte gravă din punct de vedere economic și necesita fonduri suplimentare pentru întreținerea deținuților. Și așa au ajuns la concluzia că vânzarea de organe ale deținuților este o soluție fiabilă. Așa a început cel mai mare genocid al secolului, recoltându-se forțat organe de la deținuții arestați, sub directa coordonare a statului chinez. În China, la ora actuală, există cea mai mare piață de vânzare de organe și transplanturi din lume. Fiecare deținut a fost și este supus unui examen amănunțit și toate datele sunt introduse într-o bază de date. În momentul când cineva dorește un anumit organ, deținutul care este compatibil, este dus forțat pe masa de operație, unde îi se extrage organul respectiv este omorât. Timpul pentru așteptarea unui organ compatibil este de câteva săptămâni, în timp ce pe listele din întreaga lume bolnavii așteaptă ani de zile. Femeile însărcinate care practicau Falun Gong au fost supuse pe timpul detenției la diverse forme de abuz fizic și psihic și la acte de tortură extrem de violente. Aceste abuzuri au fost sub formă de bătăi aplicate pe toată suprafața corpului, aplicarea de șocuri electrice pe toată suprafața corpului, supuse la insomnie, la foamete și însetare și la condiții de detenție insalubre. Ele au fost adesea ținute în izolare, fără acces la asistența medicală adecvată și fără îngrijirea prenatală adecvată. Există rapoarte în care se menționează cazuri de femei însărcinate care au fost forțate să avorteze sau să nască în închisori sau centre de detenție, în condiții precare și fără asistență medicală adecvată. Aceste practici sunt deosebit de îngrijorătoare și reprezintă o încălcare gravă a drepturilor femeilor și a drepturilor copilului nenăscut. Aceste acte de tortură și abuz asupra femeilor însărcinate contravin în mod clar standardelor internaționale privind drepturile omului și drepturile femeilor.
Ele arată nivelul de brutalitate și lipsă de respect pentru viața și demnitatea umană manifestate în timpul persecuției practicanților Falun Dafa din China. Persecuția practicanților Falun Dafa în China nu s-a încheiat complet. Cu toate că nu există date precise despre numărul exact al persoanelor persecutate în prezent, însă există încă foarte multe rapoarte despre arestări, detenții și abuzuri îndreptate împotriva practicanților Falun Dafa. Regimul chinez menține în continuare o politică de reprimare a Falun Gong și a practicanților săi, iar controlul strict asupra libertății de exprimare și a libertății religioase în China îngreunează această practică deschisă și pașnică a Falun Dafa. Deci presiunea și conștientizarea internațională asupra situației practicanților Falun Dafa în China a crescut în ultimii ani. Persecuția în sine nu s-a oprit complet. Practicanții Falun Dafa continuă să fie supuși amenințărilor, intimidărilor și hărțuirii din partea autorităților chineze. În decembrie 2013, Parlamentul European a adoptat o rezoluție care condamnă traficul de organe din China și solicită autorităților chineze să pună capăt acestei practici și să permită investigații independente în această privință. Acestea sunt lucruri despre care mass media nu vorbește și nu le aduce la cunoștință oamenilor, în schimb le umple capul cu tot felul de prostii făcute de anumite persoane sau așa zise vedete. Acestea sunt adevăruri nespuse sau ascunse. Vă doresc sănătate oriunde v-ați afla în lume și vă mulțumesc pentru vizionare. La revedere!